Deci pentru 100 din titlul nu s-a de Simpsons. Nu se merge deloc să mergi cu mașina pe care cred că este mai 120 de kilometri până aici. 30, și cam 31-32 până de până în orașul de Simpsons. Se merită mai mult. Prizul foarte petuit pe aici. Eu n-am văzut că a fost bine. Și am așa larg, bă, ok, deci. Bă, ce nu, bă, sau de Simpsons, bă, ce am așa larg, bă, gata, mi-a trecut. Wow! Nu mai ăștia! Bă! Toșcă-la! Toșcă-la, bă! Mâncați-mă, bă! Să-i cu orașul de Simpsons! Wow! Wow! Bine, toșcă-la! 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 Wow! Toșcă-la aici! Fugi! Trebuie de urgent să fug în orașul de Simpsons! Bă, ce-ai bătut cărarule? Bă! Băi, dacă ne bucăi, dacă se mică ca... Bă! Ok, deci dacă nu știați, curtea la omul ăsta a devenit stradă. Pentru că pe ce strada din satul de Simpsons până în orașul de Simpsons, ce tu, bă? Nu știați. Iar acum trebuie așa la casa asta. Deci pe aici a distrat cu mașina pe aici. Pe aici până din orașul de Simpsons. Uaa! Mâine sus! Mâine sus! Mâine sus, bă! Bine că nu cap pe aici ăștia. L-am luat pe strada principală. Pe trotuar. Cum pe dreapta este satul de Simpsons. Pe stângă pe orașul de Simpsons. Am să văd de cupaci. Pe cât... Uite, gata, ăla satul de Simpsons. Bă, dar tu să merg până la magazin. Deci mă sper să nu fie toți ca noi. Până la magazin, pe că trebuie pentru că în satul meu, pentru că în satul meu nu există. În satul meu nu există. Pentru satul TV, adică satul în care sunt eu. Stai bă pe aici. Așa da. Satul TV în care stau eu. Nu există nici măcar un magazin. Sat, nu curam ta. Nu există măcar un magazin. Sau pot să mă duc în satul Vile, dar mai bine, pentru că deci pe multe lucruri. Haide bă. Am dat în orașul de Simpsons. Ajungem pe trotuar. Bun, merg la magazinul ăsta să-mi cumpăr o mâncare. Ok. Am cumpărat ce am avut de cumpărat, dar am urcat pe această clădire. Din cauza că am fost de... Trocălăi, bă! Trocălăi, bă! Eu vreau să cade troscalăi, Stai să mai spun asta. Eu am urcat pe această clădire, cred că am făcut cumpărare pentru că am fost acolo.